Dragi arăteni, vă așteptăm la Fresno, la pet shop-ul din cadrul AFI Arad, lângă Leroy Merlin. Pentru a adopta un cățel salvat de la pădurea Ceala. Căței sunt deparazitați, intern-extern, complet vaccinați, microcipați, sterilizați. Adopția este gratuită, dar donațiile sunt încurajate pentru a acoperi cheltuielile cu toate aceste manopere. Puteți direcționa 35% din impozitul pe venitul de salar. Puteți alege o dorință să-i îndepliniți uneia dintre căței noștri. Avem deja câțiva donatori aici. Ia să vedem. Rico a primit un bol de hrănire. Apollo a primit hrană umedă. Tigrișor, hrană umedă pentru pisoi. Fetița a primit jucărie, minge pentru căței. Ia să vedem cine a primit mingiuța aceasta. Rolo. Rolo a primit jucărie. Și aici mai avem pentru Atos, recompense. Aceste produse au fost cumpărate de către iubitori de animale și donate Asociația Medaren. Și dumneavoastră puteți să alegeți una dintre dorințe și să cumpărați pentru animăluțele noastre. La pădurea Ceala sterilizasem toate cățelele, dar una dintre ele a apucat să se reproducă înainte ca noi să putem să o prindem. Așa că am luat cei 9 puiuți ei. Vor avea cam 30, poate 30 un pic de kilograme ca adulți. Dar sperăm că sunt și persoane care doresc căței mai mari, nu doar micuți. La intrarea în pet shop avem o cutie de donații în produse. Acesta este un material pe care noi l-am printat de promovarea sterilizării și de instrucțiuni post-operatorii. Puteți pune pe pauză clipul pentru a citi întregul material. Și aici avem anunțul. Și aici se introduc produse donate. Recent am golit cutia. Acum văd că s-a mai donat ceva. Mulțumim persoanei care a cumpărat această mâncare pentru noi. Vă invităm la pet shop, desigur și pentru a cumpăra hrană
și accesorii pentru propriile animale de companie. Aveți și vitamine aici. Aveți deparazitante. Și o gamă impresionantă de mâncare pe care ați putea să o achiziționați pentru animale de companie. La fel și paturi, toate felurile. Este un pet shop cu adevărat impresionant, cu o gamă foarte, foarte variată de produse. Este un adevărat supermarket pentru animalele de companie. Și îi mulțumim încă o dată pet shop-ului Fressnapf pentru implicarea în salvarea animăluțelor, pentru sprijinirea Asociației Anime de Arad. Nu avem cuvinte să exprimăm recunoștința. Lunar, pet shop-ul ne donează hrană pentru câini și pisici. După cum vedeți, gama de mâncare este impresionantă. Aveți toate tipurile, orice v-ați putea dori. Și continuă pet shop-ul cu gama pentru rozătoare, gama Royal Canin, desigur, nelipsită. Pe rase, pe vârste, pe mărimi. Hrana umedă. Cum ziceam, un adevărat supermarket. Și, desigur, pentru întreținerea curățeniei, litiere, nisip de diverse texturi. Vă așteptăm, deci, astăzi până la ora 3 să adoptați un cățel salvat. Dacă nu ajungeți aici până la ora 3, la pet shop-ul Fressnapf din cadrul AFI Arad, vă așteptăm zilnic, de luni până vineri, la cabinetul medical veterinar de pe strada Blanduziei, numărul 3B, situat lângă sediul Asociației Anime de Arad, care e pe Blanduziei 3. Vă așteptăm, deci, să direcționați 3,5% din impozitul pe salar, să adoptați, să donați bani la fața locului în cutia de donații sau să cumpărați un produs pentru animăluțele salvate de Asociația Anime de Arad și cabinetul veterinar de pe strada Blanduziei, numărul 3.
Vă mulțumim pentru că ați avut răbdare să urmăriți întregul clip. Și wow! Hăinuțe de Crăciun. Nu pentru noi, ci pentru animăluțe. Super! Ok. Ne vedem până la ora 3. Crăciun fericit tuturor, sărbători fericite, la mulți ani și să ne vedem cu bine în 2025.